Salutare tuturor, sunt Patrick și astăzi ne jucăm un nou joc pe canal care se numește Empire împreună cu o colegă de-a mea, Alexandra. Bun. Să începem. Am mai jucat odată. E destul de șmecher Empire. O grămadă de oraș, o să te atace alte triburi, alte de astea, o grămadă de chestii. Avem 0. Bun, hai să dăm să trebuie să mă facem. Am exportat eu. Tatiana! Asta mi-a plăcut. Mergem înapoi în oraș. Să pune pauză la am revenit. După un timp o să putem să atacăm alte triburi. Avem 0 scriitori. Trebuie să mai facem mai multe. Avem o casă aici. Cam este gata tutorialul, da? Bine, noi am zis că să filmeze el, pentru că nu puteam să joc acum și poate juca. O să vă dați și canalul lui Alexandra în descriere până o să mai filmez mai mult. Descriere. Nu prea a filmat, are cam un episod prezent. Și vlogul cu Patrick mi-am postat, dar nu mi-au ieșit foarte bine și nu știam pe atunci să editez și bineînțeles că mi-am șters, dar acum o să revenim, Într-o zi, cam mult. Vlog. Așa-i, Patrick? Da, vlog 15 minute. Bun, aici ce e? Patrick? Bun, aici puteți să... Are rost să intrăm aici. Construcții. 100 de monte. 0 de monte. Aici vinde. Am înțeles că putem scoate. Bun. Casă. Aici cred că putem să cumpărăm la... Nu știu chiar. O să vă las în descriere jocul Empire. Trebuie să băgați când începeți parola, numele și nu știu, e-mail-uri parcă. Avem 92 de lucruri. Uite. Voi pune o pauză mică. Și am revenit, acum o să atacăm un fel ceva de sară, gen. Am mai stat un pic, am mai cu niște bani. M-am atacat. Ce să facem? Nu prea mă așa. Și-au făcut multe lucruri. De aici? Da. atacați oamenilor vin
Yes! Schimbă! Gata! Acum suntem la acel mod, cred că o să fie mai multe trupe, nu Ale? Da, cam așa ceva. Scuzați-mă, pe mine nu o să mă vedeți pentru că nu i-a pus facecam-ul acolo, dar poate în următorul episod o să facem double facecam. Dacă se aude ceva, sper să nu fie ceva problemă, pentru că da. Mai atacăm. Și vom încheia. Wow! Episodul vom încheia episodul pentru că doar o dată mai atacăm. Oh, vin cu caii, erau. La război, soldați! Go, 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 dă-i! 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 Deja ai cucerit voi mare din Imperiu. Hai și tu! Război! Nu ajunge atâta. Nu muri! Dă-i! Ok, deci acest episod cred că va fi postat pe Hai! Și vom câștiga! Gata! Câștiga! Calul! Bun! Și am câștigat această rundă. Bun! Cam atât a fost cu episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!